Tare toată mea mă așa să începem un Un nou episod. nou episod din Minecraft single player alături de un prieten lângă mine. Bună, salut! Stai. Unde ești, mă, aici? Mine. Ce, tu vezi ceva? Că eu nu. Nici eu. Așa. Uite aici ceva. Ah! Era mie să cad. Ia-te gold. Și Unde? redstone. I-ar place dacă aș găsi diamante. Ia gold, fiindcă poți să faci gold în Nepal. Da. Și o să fie de folos. Sincer, e mai bun gold ca iron. Știu. Să Ai găsește mult mai greu. Știu, ironul găsești aproape pe oriunde. Da. Și poate și la începutul minei. Nu? Da. Asta e pe lava asta. N-am cu ce. Nu-i cabel să... Bă, da. Stai. Las. Stai. Du-te și explorează mine. Dar Care? mai știi să te duci acasă. N-am acasă. Parcă o zisei personal, așa. Să zic. Uite, era. Încă avem. I-am pus fix un bloc în față. Uite gold. Vreau să vă zic că de acum încolo o să joc și eu cu Bogdan. O să-și ia telefonul. Da, și o să jucăm amândoi. Să facem o nouă serie. Bogdan și Alex. Da. O să-mi fac și un canal de YouTube. Adică am deja. Și o să fie totul mai distant. Și mai bine. Nu? Da. Dacă am putea să facem un server, să fie numai noi doi ca braza minerilor. Și prietenilor. Nu, braz la Mineri, ca clubul minerilor. de la Max și altele. La fel. Păi să ții calculator și după. Da. Și trebuie Că să... tu ai PC. Trebuie să punem ce PC poate. PS. PC. PS e PS și PC e PC. E un fel de calculator PC, nu? PC-ul e calculator, lăsați-l în pace. Ia. Și în episodul de azi spune ce o să faci. În episodul de azi nu o să minăm. Ca de obicei. Dar nu mină nimic, săracu. Decât niște gold. Și aerul. Sper să nu cadă. Și vrea să vă spună că o să se apuce de o serie de De ce? Skywars. Și de Build Battle. Pe 0.14. Vă recomand aplicația cum Iar se este numea? încă toată. Server of Minecraft P. Vă recomand. Ah! Pa. Dead. Niciodată nu vine să fac cu tine. Regulante al Minecraftului. De ce îmi ții ghinion? Bă, unde sunt aici? O mă fac gata. Trebuia să iei lemn. Cam mult. Aveam și eu 30-40 de lemn. Cât de ghinionist. Nu? Da. Pe lângă restul, trebuia să știu că eu sunt minereu născut. Și pentru un amore de minereu destul. Da. Am mai murit de 3 ori în primul episod. Nu spune că sunt praf. Ești praf. De ce zici asta? Hai că ne ducem cu 6 lemn. În alt. Aici am explorat, aici am murit eu de 3 ori. Nu te mai duce mine, fă și altceva. Bine, hai să facem o casă. Ia, lasă-mă pe mine. Ia, hai joc. Deci acum joc eu. Iau niște lemn. Lasă, că nu mi-ai săturată să-l luăm lemn. Păi, n-am cum să fac casa, frate. Da, ia și tu, 30. Și trebuie să omorâm niște... Stai să-mi fac un topor, frate, de lemn.
Dar mai bine iei puțin cabel, că e mina lângă. Îți faci Unde de e mina? ston. Fix lângă. După ce că sunt și prost, mai sunt și analfabet. Aha. Pam, facem but, să-mi bat piciorul, uite să Ai un fac. pickaxe. Da? Stai că uite, prost sunt, doamne. Ce făcuși? Nu știu. Așa. Făcuși Pam. Asta vreau să-i să fac, dar nu vreau să-i să fac atâtea beți. Din crafting. Mai fă un lemn. Da. Pam, și fac un târnă. Te miști cam greu, nu crezi? Ba da. Dar te duci Unde e mina? Că îmi zis să studii. acolo. Unde? Unde m-am dus eu prima dată. Deci, Aici? Da, acolo. Oh, ia-te coul. Da, dacă vrei ia și cu... Dar mai întâi ia... Ia o piatră, fiindcă se ia foarte greu coulul. Ia uite. Știu, dar măcar ce ia. Da, ia-o, fiindcă să ai nevoie Așa. pentru mâncare, pentru... Aer. În special aer. Doamne ajută să iei aer. Acum să găsești... După ce filmăm acest episod, mai filmăm încă unul și apoi ne uităm Skywars. la... Da. Dacă merge serverul, să intrăm pe minigamuri. O să vă pun în descriere aplicația aia, cum să Și la server. și când o să îmi fac canal de YouTube, o să vă pun în descriere canalul meu. O să-l găsiți în descriere. O să spui canalul tău unde se scrie. Doamne, poți să pui canalul de YouTube în descriere. Nu știai? Bă, da. De mai multe videouri decât tine. Așa. De ce am un cobblestone decât și... eu luai coal. Prost sunt. Coule. Gata. Stai, mă. Vrei unelte de piatră. Nu? Da. Mamă, și avem... Mi-am amintit că avem 8 iron. Și pickaxe de iron. Și târnăcop de iron. Târnăcop și ax de piatră și cam atât aveam de iron. Aveam ca 2 pickaxe-uri de iron. Bogdan, tine, te rugăm frumos, favoritul tău din industria YouTube-ului? Nimeni. Nu-ți place de nimeni, Ba da. de tine. Stai să mă gândesc. Și dăm comentariul lui Max și altele să ne facă promovare. Îți faci promovare și tu te joci Minecraft pe telefon, frate. Trebuie să-ți iei un calculator și să te apuci serios de vlog. Deci el chiar are această ambiție, are 9 ani și chiar vrea să se apuce serios de vlog și o să-și ia calculator, dar nu știu când. Eu laptop de ziua mea. O auziți. Și ia laptop, e ziua lui. E ziua lui. Și așa, am văzut un YouTuber care joacă pe telefon și știi cât de abonați are? Am mulți ca lectură. N-are cum. Lectura are aproape 300 de abonați. 300 de mii. El are 4200. Păi vezi. 400-206 de mii. Stai puțin. A fost o mică... S-a sculat fratele lui. Acum filmăm în cameră. Și... Trebuie să vorbim mai încet. Da. Sper să mă aud pe filmare. Stai puțin. Oprește puțin filmarea să caut. Să văd dacă... Am revenit, îl are.
să iau și niște dări, fiindcă n-am cu ce să urc Cât sus. filmaș? 9 minute 59, la 12 minute sau 15. Hai la 12. 13. Bine. E doar ca să te urci. Și de ce s-a tot mai cu pickaxe-ul? Fiindcă vreau să-l termin, cam asta duraie de viața lui. Stai puțin. Păi, puțin, dar stai, dai pe X-ul ăla. Gata. Ah, nu știu. Gata. Cât ajunge? 9. A, vrei puțin mai mult? Să fiu... Eu o casă de dart? Sau ce? Nu, o să vezi tu. Casă de dart e nașpa. Dacă aș găsi și... Deci videoclipul ăsta o să fie puțin mai lung până găsesc eu tot ce-mi trebuie. Bine? Adică, maxim 15 minute. Dacă vrei să-l punem pe YouTube. Păi de ce? Așa merge. Cu mobizenul. Săcărutul... Nu vă recomand săcărutul. Mi-a stricat telefonul. Ar trebui să resetezi și să-mi pierd canalul. Păi de ce? Are 300 de virus în el. Mai mult. O, nisip. Mi-ar trebui, dar nu. Mamă, îmi trebuie nisip, dar nu mai știu cum să facea. Am gata. Se ardea. Sticlă pentru sticlă. Pentru... Sticlă pentru geam. Aici. Gata, știu eu Ce? cum se face. Îl arzi. Pentru După geam. ce îl arzi, facem geamuri. Nu Mamă, și mai îmi trebuie cobblestone. Oh. Fuck. Acum ai cu ce să urci, nu? Nu. Îți mai spun ceva? Ce? E bine că nu ni s-a dus deloc hangarul, fiindcă nu alergară. Adică nu avem zombi destul. Suntem prea low ca să îi dăm drumul. Ce Nu să... crezi? N-avem zombie? Nu. Suntem prea low ca să îi dăm drumul. Ba dă-i. Stai. Ah, Pam. n-avem mâncare asta. Deci să ne spuneți în... Off. Dai puțin pe pauză. Mă scuzați, sunt venit, fiindcă din greșeală am ieșit. Dai pe X. Să-i din Dau așa, iar pe X și mai trebuie să luăm puțin lemn. Câte ceva? minute am filmat? 12:50, 12:30. La 13 și facem alt video. Da, tot unul dintre acesta, că vreau să termin căsut. Deci merge în lag. Nu merge, din cauza mobizen. Vrei să terminăm aici? Deci, fraților, Da, în acest episod am jucat eu și eu puțin. De-am căzut în lag. și el tot puțin. În ce episod ești tu acum? Al 3-lea sau al 4-lea? În fine, după aceea o să joc tot eu și după aceea o să joace Bogdan Skywars. Deci, cam jucăm, atât. Haide. Și cam atât pentru episodul de azi. Nu uitați să dați un like, subscribe și ne vedem data viitoare. Pa, pa!